știi. Mai stai acolo, mai stai. Ia-ți zborul. Mai este un moment, da. Păi asta vreau să anunț, imediat. Mica serbare pregătită de clasa noastră, dar avem și o mică surpriză. Copilași, împrăștiați-vă pe lângă bănci, deocamdată nu vă schimbați. Avem un mic moment artistic susținut de o colegă de-a noastră, de-a voastră. Lucian, stai te rog încă. Și atunci este normal să aibă emoții și vor aici să vă arate ce știu ei mai frumos, da? Au dansat Varsland, iar acum vor dansa Ceace. Nu! Everybody, let's do it all night.
Eu v-am Și tot zis. aplauze. Să le găsești și noastră o activitate, să-și consume energia. Vedeți ce plăcut este? Oricine se poate scrie la un club de dans. Bine, nu știu dacă ați mai spus și alte în afară de fantezia. Nu vreau să fac publicitate, dar foarte plăcut pentru ei. Copii, acum s-a terminat partea mai sforțoasă a sărbării. Acum o să vă pun muzică să dansați, mâncați prăjituri, suculețe, vi le pregătesc părinții. Da, dacă vreți să vă schimbați întâi. Da, dau drumul acum. Răsună clopoței și glasul argintii. În jurul lui Iisus vexat mulțime de copii. S-a împlinit vestirea a lumii împărat. În lume s-a născut umil să ia al meu păcat. Clopoței, clopoței, răsună clopoței. Slavă lui Iisus să-i dăm, regelui slăvit. Hei, clopoței, clopoței, răsună clopoței. Slavă lui Iisus să-i dăm, regelui slăvit. Răsună clopoței și glasuri argintii. În jurul lui Iisus vexați mulțime de copii. S-a împlinit vestirea a lumii împărat. În lume s-a născut umil să ia al meu păcat. Clopoței, clopoței, răsună clopoței. Slavă lui Iisus să-i dăm,